ziua, dragi prieteni! Concursul continuă. Câștigătorul de astăzi este domnișoara Doina Chistov. Și acum mergem să îi surpriza pentru surioara Daniela. Fiți activi pe pagina noastră de Facebook și aveți șansa de a câștiga o surpriză pentru o persoană dragă. Cu respect, echipa surprizefori.md. Bună seara! Bună seara! Suntem la companie Surprizefori. Avem nevoie de doamna domnișoară Daniela. Da, mulțumesc. Aveți o mică surpriză din partea cui credeți că e? Partea surioare. Corect, este din partea sonorii dumneavoastră, care vă transmite sănătate, fericire, fiți mereu cu zâmbet pe buze și cu sosirea primăverii. Aveți felicitare ca bine neapărat să știți. Și o seară cât mai perfectă. Poate aveți un mesaj pentru soră? Da, mulțumesc foarte mult, neașteptat și